pe robii tăi și ca un milostiv totdeauna împlinește dorințele noastre tuturor, cu din adinsul ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Precum ai ascultat cu milostivire rugăciunile robilor tăi, Doamne, și le-ai arătat urmarea ta iubire de oameni, așa și de acum înainte de trecându-i cu vederea, împlinește spre slava ta toate bunele dorințe ale credincioșilor tăi robi și arată spre noi toți mila ta cea bogată, trecând cu vederea greșelile noastre, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca niște tămâieri cu bumiros și cu ardere tot, bine primite să fie într tot bună stăpâne această mulțumirea noastră, înaintea slavei tale și trimite totdeauna ca un îndurat. Mila ta cea bogată și îndurările tale și izbăvește de toate meșteșugirile văzuților și nevăzuților vrăjmași, pe robii tăi, biserica ta cea sfântă, orașul acesta, satul acesta și pentru poporul tău, dăruim sănătate, lungime de zile și sporire în toate faptele cele bune, pentru tot îndurate, împărate, auzi-ne și de grav ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Pentru cei ce aduc daruri și fac bine în sfântă și într tot cinstită biserica aceasta, pentru cei ce socănesc, pentru cei ce cântă și pentru poporul care stă înainte și așteaptă de la tine, mare și bogată milă. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Și că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, Pentru digna sufletelor adormiților, robilor lui Dumnezeu, părinți și frații noștri, cei din rudenile noastre care s-au pomenit la acest sfânt jertfelnic se vor mai pomeni, pentru fiecare cu numele Său, pentru ca să li se ierte toate greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește!
să-L pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe binecredinciosul popor român de pretutindeni, pe conducătorii țării noastre, pe maimarii orașelor și ai satelor și pe iubitoarea de Hristos armată, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Frații noștri românac, preoți, erodiacon, diacon, monah și monahii, pe cei din clerul bisericesc și cinul monahal, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Într-o adormire, Patriarhei României, Miron, Nicodem, Justinian, Justin și Teoctist, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe fericiții și pururea pomeniții ctitorii Sfântului locașului acestuia, alți ctitori minuitori și făcători de bine, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe eroii neamului nostru strămoșesc, căzuți pe toate câmpurile de luptă, din toate timpurile și din toate locurile, pentru apărarea, demnitatea și întregirea neamului nostru strămoșesc, pe eroii Revoluției să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Cei ce-au adus aceste cinstite daruri și pentru cei pentru care s-au adus vii și adormiți, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe toți cei adormiți dintre neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, frați, surori, fii și fiice, pe cei dintr-o rudenie cu noi adormiți, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Și pe voi, pe toți, drept slăvitorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Într-o sfântă să mărăcească și apostolească biserică, mărturisesc cu bătrâni
oameni și le-a pus peste geam acolo și acolo i-a avut papucii. De aceea astăzi pregătim ghetuțele pentru Sfântul Nicolae. Pentru că el a pus acele pungi cu bani, cu galbeni, în papucii fetelor și astfel ele au avut zestre cu care s-au putut mărida și nu au fost nevoite să facă alte păcate. Sigur că Sfântul Nicolae a rămas cu acest nume de bun. Pentru că, întrebat fiind un copil, spune, cum îl vezi pe Dumnezeu? Și a spus, cum? E bun ca Sfântul Nicolae. Sigur, e un pic invers, am putea spune că Sfântul Nicolae își trage bunătate de la Dumnezeu, dar copiii, iată, așa îl văd pe Sfântul Nicolae, ca fiind bun. Ca fiind bun. În această bunătate mai există o istorioară în care spune că Sfântul Nicolae, împreună cu Sfântul Ioan Casian, au fost chemați de Dumnezeu la o întâlnire. Și pe drum, sigur, pregătiți amândoi, s-au pornit spre acea întâlnire cu Dumnezeu și s-au întâlnit pe o vreme cândva, așa cum este acum, va plouă, va ninge, era noroi, era glod și iată un om cu căruța care avea alimente pentru familia sa, a rămas înglodat și nu putea să mai iasă de acolo. Și Sfântul Nicolae spune Sfântul Ioan Casian, haideți să-l scoatem pe om din noroi. Și spune, cum acum? Noi suntem îmbrăcați frumos, trebuie să ne întâlnim cu Dumnezeu, întârziem. Și spune, bine, știi cum facem? Du-te tu înainte și spune lui Dumnezeu că eu mai întârzi un pic. Vin și eu imediat. Și a rămas Sfântul Nicolae și a suflecat reverenda poalele hainelor și l-a scos pe om din noroi, sigur, murdărindu-se și el foarte tare. A întârziat la întâlnire, a ajuns singur murdar pe haine, dar Dumnezeu, văzând bunătatea lui și dragostea lui, a spus că va fi cunoscut și recunoscut de toată lumea ca fiind bun, ca fiind cel care duce darul. Iar Sfântul Ioan Casian spune așa ca o glumă în această istorioară, se spune că tocmai pentru că nu s-a oprit să ajute, el s-a pus sărbătoarea pe 29 februarie și atunci ar avea serbarea cam o dată la 4 ani, când ia în biserică. Iată cât de mult, cât de importantă este bunătatea. Pentru că Sfântul Nicolae a fost foarte bun, dar a iubit pe Dumnezeu foarte mult. Astfel încât, atât de bun cât îl știm noi pe Sfântul Nicolae, la primul sinod ecumenic de la Nicea din 325, atât de tare l-a înfuriat Arie, care spunea că Hristos, Iisus Hristos, nu este Dumnezeu adevărat, ci este doar prima creatură. Este Fiul lui Dumnezeu, este prima creatură a lui Dumnezeu, dar nu este Dumnezeu adevărat, încât Sfântul Nicolae i-a dat o palmă lui Arie. Este singurul moment de care știm că Sfântul Nicolae s-a înfuriat, iată, pentru credința lui Dumnezeu, pentru a-L apăra pe Dumnezeu.